Un an de iubire merită și o cină pe măsură, așa că, pentru aniversarea noastră, am pus extra iubire în farfurie și am pregătit somon cu ciuperci. Am început cu o ceapă, pe care am curățat-o și am tocat-o mărunt. Apoi am tocat și câțiva căței de usturoi. Am curățat ciupercile și le-am tăiat și pe acestea în cuburi. Am trecut mai departe la somon, pe care l-am tăiat în 4 bucăți. I-am scos pielea și l-am condimentat cu ceea ce mi s-a părut mie că se potrivește cel mai bine. Am masat condimentele pe fiecare bucată, iar la final am stropit somonul cu puțină zeamă de lămâie. Într-o tigaie am încins niște ulei de măsline, am pus somonul la prăjit până a prins crustă pe toate părțile. Apoi, în același ulei, am călit ceapa și usturoiul. Am adăugat ciupercile, iar când s-au înmuiat bine, am pus smântână și mozzarella pentru un sos mai cremos. Am readus somonul în tigaie și l-am îmbrăcat cu sosul de ciuperci. Și cam asta a ieșit. Poftă bună!